Salutare mereu, și eu sunt Andrei și ăsta este un nou episod de Crital OPS. Am zis hai să mai pun un episod, am pus și un joc nou pe canal, se numește, stai mă, cum se numește? Stai mă, uite. Oricum, se numi, nu mă știu, uite, stai că tot timpul trebuie să, așa, intru pe asta. Yes. Și acum cred că mai filmez asta, mă bag în pame somn. Mâine mă scol, mă apuc un pic să mă uit peste versurile la stele, pentru că da, nu contează că mă duc eu cu Steaua, oricum nu băgați asta în treabă, dați-o la o parte și mă scol mâine dimineață, mănânc un pic, stau un pic pe Facebook. Hai să vă spun și cum e Facebook-ul meu. Facebook-ul meu este Andrei Boblea. Care sunt prieteni și pe canalul meu știu, care nu sunt, poate să găsească pe Facebook. Mamă și un somn și am zis și să mă stai să bacea caldă și am un somn și vine așa să doarmă așa, mă culc, știi? Parcă aș fi beat, dar mie că nu sunt beat. Și da, nu beau băutură. Și nici nu o să beau. Pentru că nu-mi place. Băutură e de căcat, mai bine spus. Aia te omoară, nu te ține în picioare. Și asta e a doua oară care încerc să filmez și prima oară mi s-a stins și aveam după aia niște nervi. Și acum dacă vine unul de headshot și nu e, ce bine! Este bă headshot, bun. La... Bă, stai să nu uite. Să faci bani în bancă, bă! Muri ca ultimul prost. Hai cu mărioară, hai cu mărioară. Unde? Hai la cumpărături. Unde? La Penny. La. Mamă, de bine știu să fac suma de 10 abonați. Stai mă, că ăsta e prea tare. Bă. Așa. Cum omor eu ăsta? Bă, du-te încolo. Hai să jucăm cu pistol. Și am primit un mesaj, nu trebuie să-l vedeți. Unde mi l-a dat? Nu. Ready. Și hai să mă juc un pic, să mă apuc ce face. Doamne, miluiește-te de acolo. Muriți, băi! Du-te-i! Mame, scumenați, mamă, ce vă trebuie? Nu! Deci, ăsta nu băgați în seamă, bă, nu! Bă! Mamă! Asta-i Topciu, are și el un canal de YouTube, Topciu joacă, abonați-vă și la el, de genere de dezbătuți la mătii. Gata, nu mai trimiteți mesaje, nu mă acolo. Crezi că mă vine un mesaj când băgam? Bă, ia uite, ăsta parcă a fi antrenat. Hai să jucăm cu pidul cu asta. Dacă ești, dar nu ești bine. Dacă mai mor o dată, închid filmarea, îl pun pe YouTube, cum o fi, nu-mi pasă. Bă, du-te, dracu! Uite proști, mamă, cât de proști sunt. Stai, mă duc eu acum tatucul lor. Le dă la toți, exact. Mamă, da, eu mor mai repede decât ei, asta contează, nu? Să-s praf, neson, vreau cucu, vreau doar spate. Trage, mă! Nu! Bă, cam atât a fost pentru ziua de astăzi, am fost Andrei și vă spun la revedere, pa, pa!